Salutare TikTok, ai un hidrofor, zici că e înțepenit, îl bagi în priză și se aude doar băzăit. Se aude, da? Îl scoți repede din priză. Eu cu o mână nu pot. Și verifici câteva chestii. Rând, verifici condensatorul, da? Avem aparatul de măsură, îl punem pe 20 de kg și verificăm condensatorul. Mare atenție să-l descărcați înainte, că altfel vă corentați. Ce verificați condensatorul, îl montați, da? Și faceți probă. Montaj, dacă am și două mâini stângi, după cum vedeți, o piuliță mi-a căzut în bobinaj. Haideți să o scoatem.